Costomail este un program cu ajutorul căruia puteți trimite un e-mail publicitar sau un newsletter unui număr mare de contacte. Programul este făcut cu JavaFX, iar datele sunt salvate într-o bază de date Firebird. După conectarea la baza de date, programul afișează ecranul principal în care se poate vedea lista de contacte la care va fi transmis e-mailul, subiectul și conținutul e-mailului de transmis, datele contului de e-mail din care se face transmiterea și alte elemente utile. Acum am intrat în Address Book, unde putem adăuga, modifica și elimina contacte la care putem trimite e-mailul nostru. Iată modul în care se adaugă un contact nou. După apăsarea butonului Adaugă contact, se deschide fereastra în care pot specifica dacă contactul va fi selectat pentru a fi adăugat în lista la care va fi trimis e-mailul, adresa contactului, tipul de contact, care poate fi artist, club, media sau promoter. Mai pot specifica numele contactului, localitatea, țara, dacă este firmă și dacă este dezabonat. După completarea datelor, apăsăm butonul Adaugă contactul și noul contact va apărea în lista de contacte. Pentru a modifica datele contactului curent din lista de contacte, nu trebuie decât să apăs butonul Modifică contact și va apărea fereastra în care pot face toate modificările necesare. Pentru a salva modificările făcute, apăs butonul Modifică contactul. Dacă vreau să găsesc un contact, în partea de sus a listei există o zonă în care pot face toate filtrările dorite. De exemplu, acum vreau să fac o filtrare după nume. Scriu numele pe care vreau să-l găsesc și apăs butonul Aplică filtrul. Fac observația că nu trebuie să introduc numele complet. Dacă introduc doar câteva caractere, voi obține toate contactele în a căror nume apar acele caractere. Pentru a face o filtrare după mai multe coloane, pun criteriile în dreptul fiecărei coloane, apoi apăs butonul Aplică filtrul. Fiecare coloană poate fi ordonată crescător sau descrescător printr-un click pe numele coloanei. La primul click vom obține ordonare crescătoare, la al doilea click ordonare descrescătoare și la al treilea click se revine la situația fără niciun fel de ordonare. Mai devreme am adăugat un contact doar ca exemplu. Acum îl voi elimina din baza de date prin apăsarea butonului Șterge contact. Răspund: da, îl șterg. Pasul următor din această prezentare este să selectăm câteva contacte la care să trimitem un e-mail de test. Facem o filtrare după un text care apare în adresa de e-mail, punând textul în căsuța corespunzătoare și apăsând butonul Aplică filtrul. Obțin doar două contacte care respectă criteriul meu de filtrare și pentru care bifez pe rând proprietatea contact selectat pentru a fi adăugate în lista de contacte la care vreau să trimit e-mailul nostru. Vom face o nouă filtrare. De data aceasta, criteriul este să găsesc contactele care încep cu email _ și se termină cu around Gmail. Acel caracter procent are semnificația că în locul lui pot să apară 0 sau mai multe caractere. Am găsit 15 contacte care respectă filtrul. Menționez că aceste contacte nu sunt reale și au fost introduse în baza de date doar ca exemplu.
Dacă trimit e-mailul nostru către ele, voi obține un mesaj care spune că adresa este inexistentă. Pentru a adăuga sau pentru a elimina toate contactele afișate din lista celor la care vreau să trimit e-mailul nostru, dau click pe checkbox-ul care apare deasupra coloanei denumită de trimis. Acum adaug contactele. Acum elimin contactele și o fac doar pentru exemplificare. Am revenit la adăugarea contactelor pentru că acesta este lucru pe care vreau să-l fac de fapt. Pentru a vedea care sunt contactele la care va fi trimis e-mailul meu, aleg Da pentru coloana denumită de trimis și apăs butonul Aplică filtrul. În acest moment, văd toate contactele pe care le-am selectat pentru a face parte din lista la care va fi trimis e-mailul nostru. Acum am revenit la ecranul principal unde, în partea stângă, se poate vedea lista cu contactele destinație pentru e-mailul nostru. În partea dreaptă pot selecta expeditorul curent. Fiecare expeditor are propriile setări pentru conectare la contul de e-mail, subiectul mesajului, conținutul mesajului, dacă mesajul trimis va conține un text despre dezabonare și alte date care determină ritmul de trimitere automată a mesajelor. Pentru a modifica conținutul actual al mesajului de transmis, apăs butonul Stabilește conținutul mesajului și aleg fișierul HTML în care este definit acest conținut. Iată conținutul mesajului care va fi transmis. Pentru că acum facem doar o prezentare, în partea stângă avem doar câteva contacte destinație. În utilizarea reală putem avea mii sau zeci de mii de contacte. Începerea transmiterii e-mailului se face apăsând butonul Start trimitere e-mail. E-mailul va fi trimis pe rând fiecărui contact. După ce e-mailul este transmis unui contact, acest lucru va fi evidențiat prin apariția unei bife în dreptul contactului. Am apăsat pauză trimitere e-mail pentru că doar primele două contacte sunt valide. Dacă intrăm în Address Book și aplicăm filtrul Da pentru coloana Transmis, vom obține cele 3 contacte la care a fost transmis e-mailul. Putem observa că e-mailul a fost transmis și la al 3-lea contact care nu este valid. În acest caz, vom primi un mesaj de eroare care ne va spune acest lucru. La revenirea în ecranul principal vom vedea că cele 3 contacte nu mai apar în lista contactelor destinație, astfel încât dacă aș apăsa acum butonul Start trimitere e-mail, atunci acesta va fi trimis restului de contacte la care aveam stabilit că vreau să-l trimit. Hai să verificăm dacă e-mailul nostru a ajuns la destinație. Începem cu primul contact. După cum putem vedea, a ajuns. Să mergem și la al 2-lea contact. Da, a ajuns și la al 2-lea contact. Menționez că suntem chiar în contul din care programul a trimis e-mailul nostru. De aceea găsim încă un mesaj care ne spune:
Adresa nu a fost găsită. Mesajul tău nu a fost livrat către email_10@gmail.com deoarece adresa nu a fost găsită sau nu poate primi e-mail-uri. Așa pot vedea dacă în baza de date am adrese de e-mail invalide sau care au devenit invalide. Când am astfel de cazuri, pot merge în Adressbook și să setez contactul ca dezabonat pentru ca programul să-l ignore data viitoare sau, mai bine, ștergem contactul din baza de date. Iată că am ajuns la finalul acestei prezentări. Vă mulțumesc mult pentru timpul acordat.